Bună, sunt Dan Ila, designer vestimentar din Timișoara, sunt tânăr, sunt mic în formare. Pasiunea mea, moda. De când? De la 7 ani, când mama m-a găsit acasă la mașină de cusut, îi distrugea modasea cumpărată pentru clapumă, făcând perne inspirate din revistele nemțești. De când fac asta? Nu știu. Am început să fac haine păpușilor, verișoarelor mele, am început să desenez, mă scuzați, am mari emoții. Am urmat un liceu de arte. Acolo am început să joc teatru, să iubesc arta, să intru în domeniul istoriei artelor. La sfatul domnului diriginte am început facultatea de design vestimentar. Acolo mi-am dat seama că, de fapt, pasiunea mea am neglijat-o în toată această perioadă, de la 7 ani până la 18, când am intrat în facultate. Cum mi-am dat seama? La sfatul mamei și a dirigintelui și la urmarea lor, mi-am urmat pasiunea, mi-am urmat visul, îmi trăiesc visul, pasiunea e prezentă mereu în viața mea. Ce înseamnă modă? Cum văd eu moda? Nu văd moda ca o prezentare, nu văd moda ca hai să îmbrăcăm oameni. Pentru mine, omul, când vine la mine ca și client, e o pânză de pictură și eu, ca un pictor liber, pot să pun ce vreau pe el. Ideea e să arate bine, să-l fac să fie mulțumit și să-mi zâmbească. Zâmbetul lui e cea mai bună răsplată. Împărțind pasiunea mea, am început să împart pasiunea și cu alții și atunci abia am început să îmi dau seama cât de mult sunt implicat, cât de mult îmi place ceea ce fac și, da, pot să spun asta, mă trezesc să fac modă, e pasiunea mea, respir pentru asta, e un motiv, un plus pentru care să respir. Ador ce fac, iubesc ce fac, iubesc să văd clienții fericiți, lumea din jurul meu fericită, mama satisfăcută și mândră de mine, iubesc să iau premii, iubesc să concurez, îmi place competiția, îmi place să lupt cu sistemul care nu încurajează. Și cred că asta îmi arată că ceea ce fac eu este o pasiune, nu este doar un job. Cred că asta face diferența dintre job și pasiune, dintre hobby și pasiune. Puterea cu care vii și puterea cu care încerci să lupți pentru visul tău. Visul meu e viața mea, e ceea ce fac. Am început să am colaborări importante și așa mi-am dat seama că pot să mă implic, pot să dau foarte mult din mine. La un moment dat am început să cos cu ace în picior. Medicii m-au certat, maică-mea la fel. Atunci mi-am dat seama că este o pasiune. Când am început să lupt cu familia mea, cu doctorii, când am început să îmi neglijez sănătatea pentru ceea ce eu iubesc să fac. Ceea ce iubesc să fac e modă. Aici avem o poză de la un workshop organizat de Ioana, doctor Ioana Bărtosu, și aici am început să-mi dau seama am realizat cât de mult iubesc meseria mea. Am început să o împărtășesc altora, eram mândru că fac asta, eram fericit că pot să dau și altora ceea ce eu iubesc să fac. Eram fericit când lor, începătorilor, apăreau rezultate și ei erau mândri de ei, mă simțeam mentor. Asta înseamnă că pasiunea mea are o oarecare maturitate, deși eu am o vârstă foarte, foarte fragedă. Sunt un ciudat. Când gândesc în modă, când gândesc liber. De ce? Pentru că încerc mereu să mă întreb. La fel, asta este o dovadă a pasiunii. Nu mă limitez niciodată și cred că atunci când ai ceva greu în spate, ai un motiv, ai o motivație, ai o pasiune, asta îți dă aripi. Poți să visezi liniștit, poți să îndrăznezi liniștit, poți să îmi asum orice responsabilitate. Nu credeam în viața mea că o să fiu nevoit să merg pe tocuri. Pentru pasiunea mea am mers pe tocuri, am avut bătături, m-am lăsat filmat de sute de aparate, zâmbind, pentru că fac ce-mi place și în niciun caz nu gândesc feedback-ul de după, ci pur și simplu simt acel sentiment, simt pulsația inimii în momentul în care eu fac modă, în momentul în care eu mă dăruiesc într-un totul și nu țin cont de absolut nimic. Iubesc ce fac, pentru asta mă trezesc dimineața, să mulțumesc clienții, să concurez, să lupt într-una. Niciodată nu mă voi declara obosit, niciodată nu voi obosi să lupt cu familia, cu medicii, cei care încearcă să mă țin în picioare, pentru că
eu nu simt oboseală, nu simt nimic, am început să mă îmbrec pe mine lucrând 7 zile fără, în 7 zile să dorm 3 ore. De ce? Pentru că simt că asta e pasiunea mea. Și da, pasiunea îți ține de foame, îți ține de sete, îți ține de oboseală. Probabil că sunt bolnav, dar sunt bolnav de pasiune. Ultima poză nu era de pe net, era o poză făcută în Ucraina. Da, erau niște raze de soare dintr-un, din niște nori. E moda care intră în viața mea. Mulțumim mult de